Hello! Eu sunt Cristina și astăzi am revenit cu un nou videoclip și sunt cu Betty! Da. Un bibliofil. Și a fost ideea ei să facem ia să cântecul ceva. Exact, ceea ce vedem. Ce frumos ai. Gen, eu voi cânta, nu știu, două piese, iar ea trebuie să ghicească, iar și invers. Hai, piatră, hârtie, perfect. Hai, eu. Ok, noi acum așa bem ceaiuț. Ceai, eu nu mai am ceai. Ea mai are ceai. Am o groază. Am făcut cană mare. Taci. Da, nu vreau să pică pe partea altă. Oh, te sparg. Ok, hai. Deci o să facem piatră, hârtie, farfecă. Hai. Hai. Eu începe prima și eu a doua. Că am pierdut. Ok. Am făcut de 3 ori și am pierdut. Deci am făcut videoclipul ăsta de 3 ori. Și trebuie de fiecare dată să punem piese noi. Începem? Începem. Oh! Am avut o criză de râs, am râs vreo 7 minute. Mai am o lagă de baterie. Nu prea mai avem baterii, dar e ok, o să filmăm asta pentru că noi filmăm cu un telefon. Nu vrea să filmăm cu camera mea profesională. Wow, hai, bun să începem. Hai să-i dăm. Ok. Acele tale îmi fac tatu sub piele, schimbă Săgerile. gele-n vene. Hai. M-ai mințit cu vorbele, mi-ai aflat secretele. Carla's Dreams. Și ca un hoț ai intrat sub pielea mea. Știu cu Carla's Dreams. Fetele cochetele, nu mai pot da tot da sub pielea mea. Și știi, eu te rog să nu faci proste. Eu nu-s prost, dar mă tem cumva de tine, de mine, de noi, pentru că tu ești sub pielea mea. Operina. Eroina. Op, op. Ok, acum e Ok, am avut o criză de timp, a trebuit să... O criză de râs. O criză de râs, pardon. Ok, hai că încep eu. Stai așa, mă gândesc la o melodie. Pe placul tău. Pe placul tău, Dorian Popa. Să fiu pe placul tău. Ok? Acum... Ilegal, Alina Eremia și Mircea Eremia. Bă, bune! Ok, asta a fost tot videoclipul. Și, da, o să facem și... ce o să mai facem? O să fac eu colecția mea de cărți împreună cu ea și apoi vom face testul prieteniei. Ceva de genul ăsta. Și da. Ok. Bye!